Salutare toată lumea! Salutare toată lumea, eu sunt Random și Alex, Petru Alex, da, mă cheamă Alex, dacă știți. Azi ne jucăm Garfield. Mai întâi dăm aici. Am instalat de mine, e instalat de cineva și l-avem pe conferință pe dev. Spune-mi și tu ceva, te rog. Am cărți și nu de audio de aia. Vrei să spun ceva? Ce? Asta este serveră. Și singură la cine erau aici. Și dăm play. Și dăm com. Stai, un joc șmecher care se cheamă Garfield. Asta cred că e al 3-lea episod. În fine, am făcut episod de mai multe. Serios? Blocul 4. Da, pierd. A fost să pe locul 3. Oh, poate mă termină. Da. Mama, iată. Pe locul 4. Mi-a dat un Aștept, m-am pus. Pe locul 3. Am câștigat. Și gata, am câștigat.